Pandurii nu uită și nu iartă. Sezonul trecut, Mugurel Drăgănescu și Bogdan Velicu au făcut praf meciul din Giuleș și le-au furat victoria Pandurilor. În retur, Augustus Constantin a dat-o și el în bară și i-a ajutat pe giuleșceni să bată la Severin. Ultimele două meciuri pe care le-am jucat cu Rapidul am fost dezavantajați total. Și în ultima perioadă. Dar nu vreau să caut o scuză. Pur și simplu, la meciul de anul trecut ne-au măcelărit, ne-au... Am luat cartonaș roșu, când cartonașul trebuia să lea jucătorul de la Rapid și, practic, toată maniera de arbitraj a fost contra echipei noastre. Șeful arbitrilor Ion Crăciunescu a reacționat prompt, l-a trimis la meciul de mâine de la Târgu Jiu pe arbitrul numărul 1 al momentului, Cristi Balaj. În plus, acesta va fi ajutat la cele două linii de Zoltan Sechei și Adrian Vidan, deci Pandurii au parte de o veritabilă brigadă de Liga Campionilor. Gorjenii sunt oricum gata să lupte împotriva oricărui obstacol. Indiferent de condiții, noi trebuie să jucăm, dacă este caz să jucăm și contra arbitrajul. Rapidiștii sunt printre favoriții arbitrilor în acest sezon, în timp ce Pandurii au fost dezavantajați în câteva rânduri. Ultima oră la Vaslui, când gafa de proporția lui Robert Dumitru le-a scos un punct din buzunar.